Serile viitorului se fac doar cu ajutorul calculatorului. Până și tâmplarii, asistenții medicali sau educatorii trebuie să învețe să-și facă treaba virtual, chiar și în România. Salariile însă reprezintă o problemă. Dacă pentru cei care lucrează în IT și telecomunicații, lefurile sunt evident cu multe zerouri, la ceilalți se găsesc doar soluții de avarie. Unii profesori și medici ar putea primi în plus 500 de euro pe lună, dar numai dacă se implică în proiecte europene. Educator, tâmplar, avocat, asistent medical și chirurg vor fi cele mai căutate meserii în viitorul apropiat, dar toate aceste joburi vor fi strâns legate de tehnologie. Altfel spus, se va căuta educatorul digital sau tâmplarul care cioplește mai întâi pe calculator și apoi în lemn. Viitorul acestor studenți nu pare însă din film. Amfiteatrul arată fix ca acum 40 de ani. Cu specialitățile pe care le urmează, tinerii au șanse mari să ajungă șomeri, iar munca lor să fie transformată în aplicații pe calculator. Așa că se reinventează de pe băncile școlii. Hacker, adică cel care are grijă să nu fie sparte codurile, pentru început undeva pe la 1500-2000 de euro, după care... Ca job și salariu, undeva la 4000 plus, 5000 plus, pe partea de telecom. Specializări ca automatica și ingineria medicală sunt din ce în ce mai căutate, chiar dacă presupun ani grei de studiu. Momentan sunt anul întâi și aștept să ajung totuși până în anul 3, știți vorba aia, primii 7 ani sunt mai grei până ajunge în anul 3. Specialiștii în resurse umane avertizează, concurența va fi din ce în ce mai mare pentru un salariu consistent și doar cei care învață să facă imposibilul din fața unei tastaturi vor avea conturile pline. Scanarea gândurilor poate să fie un job extrem de nișat, un job extrem de specializat, care poate fi plătit cu 5.000, 8.000, 10.000 de euro. În România, educatorii și medicii vor fi la mare căutare, dar salariile lor nu vor crește spectaculos. Bugetul României nu permite. Sprijinindu-ne pe proiectele europene pe care le putem realiza în acești ani și în anii următori, putem crește atractivitatea acestui domeniu, pentru că sunt și posibilități financiare, posibilități de a plăti acești oameni care lucrează în sistemul educațional sau sistemul de sănătate. Pe termen scurt, doar unii profesori și medici vor fi avantajați. Șefii din educație și cercetare promit că vor da între 150 și 500 de euro în plus pe lună celor care vor lucra la proiecte europene.